Diferența dintre escape room-urile reale și cele în realitate virtuală. Păi, cred că până să vorbim despre diferențe, cred că putem să vorbim despre asemănări. Ce au amândouă variantele în comun, aceleași principii de joc, adică sunt colaborative, mai mulți oameni se află în același spațiu, interacționează cu diverse obiecte ca să rezolve provocări de natură logică și să evadeze sau să iasă dintr-o anumită situație într-un timp limitat. Diferențele sunt că în realitatea virtuală poți să folosești mult mai multe mecanici de joc care nu pot fi replicate în escape room-urile clasice. Spre exemplu, poți să fii în spațiu sau poți să fii sub apă sau poți să lupți împotriva unui final boss, cum, mă rog, se spune în termenii ăștia de jocuri de gaming. Îți oferă mult mai multă versatilitate ca decoruri. Poți să fii oriunde, basically. Îți pui ochelarii pe cap și intri practic într-o altă lume. Deci da, cam asta ar fi principala diferență. Oamenii sunt încântați de escape room-uri în general. Există o oarecare reticență a oamenilor vis-a-vis de escape room-urile în realitate virtuală. Probabil că li se pare că e diferit, nu știu, că nu mai e același feeling, același sentiment când pui tu mâna pe lucruri, însă ce pot să le spun din experiența mea personală, pentru că sunt și creator de escape room-uri, dar sunt și jucător de escape room-uri în realitate virtuală, este că sunt multe jocuri de VR escape room foarte, foarte bune, unele chiar comparativ cu un escape room real, poate chiar mai bune, pentru că îți permit să rezolvi lucruri mai complexe, în mecanici mai complexe de joc și în decoruri mult mai elaborate. Prețurile variază în funcție de tipul de experiență pe care o încearcă fiecare. Ca să dau așa o medie, se învârt în jurul la 100 de lei de persoană pentru o oră de joc. Escape room-urile sunt 95 de lei de persoană. Și arena, pentru că este și alt tip de experiență pe care poți face. Arena este mai action, da? Un joc de acțiune. Este 120 de lei de persoană pe oră, deci undeva la 100-110 de lei. Într-o arenă, arenele pot fi configurate să încapă mai multe persoane, adică poate să fie și 10-12 persoane. Într-un escape room se respectă numărul de la escape room-urile clasice între 2 și 6 jucători per escape room. Păi, cred că nu se exclud unele pe celelalte, adică poți să joci și un escape room real și poți să joci și un escape room VR. Până la urmă, opțiunea de escape room-uri reale, ca să zic așa, deci fizice, e destul de limitată, adică în fiecare oraș ai un număr de camere pe care, dacă ești pasionat, până la urmă ajungi să le joci pe toate. După aia ce mai joci? Nu mai e ce. Și atunci te duci în zona de realitate virtuală. Dar asta nu înseamnă că trebuie să joci mai întâi toate escape room-urile fizice ca să ajungi într-un escape room de VR. Sunt două experiențe diferite pe anumite părți, asemănătoare pe altele, dar sunt două experiențe pe care le poți face în același timp. Astăzi sper să joci un escape room real și săptămâna viitoare să joci un escape room VR. Nu se exclud unele pe celelalte. Sunt câteva locații de realitate virtuală, studiouri de VR. Este o piață cumva aflată la început de drum, deși a apărut odată cu escape room-urile, însă a avut alt ritm de dezvoltare. Da, mai sunt câteva studiouri de VR în București. Noi le avem pe cel mai mare. Mi se pare o experiență destul de diferită față de escape room-urile clasice, pentru că poți să te miști, poți să interacționezi și totodată ești în detrimentul erei AI și foarte cool, mi-mi place ideea asta. Cred că faptul că poți să îți alegi un plot, o poveste destul de diferită și că poți, de fapt ai o mare varietate, asta îmi place foarte mult.